echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre a doua dintre tipurile triadei, respectiv triada întunecată vulnerabilă. Dacă în triada întunecată aveam machiavelismul, psihopatia și narcisicul la nivel subclinic, în triada întunecată vulnerabilă avem psihopatia secundară, borderline și narcisicul covert, ascuns. În triada întunecată vulnerabilă avem narcisicul vulnerabil, psihopatia secundară și borderline. Avem, spre deosebire de triada întunecată, care sunt invincibili, puternici, încrezători, nu ajunge nimeni la ei, ei sunt omnipotenți și sunt grandioși. În triada întunecată vulnerabilă avem vulnerabilitatea, victimizarea, pasiv-agresivul, așteptarea, suspiciunea de a fi răniți, atacați, abandonați tot timpul. Dacă ceilalți sunt activi, agresivi și sadici, aceștia sunt pasiv, reactivi și sadici. Și ei sunt înșelători pe termen lung, cum sunt și ceilalți. Pe de altă parte, în triada vulnerabilă, după cum vedeți, avem caracteristicile ascunse. Și aici, în triada întunecată vulnerabilă, vorbim despre patologie ca tendință. Nu patologie, nu clinic, avem subclinicul, tendințele patologice de personalitate și nu tulburarea de personalitate în sine. Avem astfel trăsăturile de personalitate care sunt autodistructive, care se autourăsc, care au o fascinație față de moarte, care au impulsivitate, nesăbuință, dar oscilație. Nu au determinarea și calcularea machiavelicului, ci au imposibilitatea de a-și controla emoțiile. Au victimizarea, vulnerabilitatea, lipsa de scop, partea aceasta de înșelăciune prin pasiv-agresiv, adică ei sunt înșelători, sunt misleading, conduc greșit, transmit mesaje contradictorii, sunt oscilanți, sunt mai puțin evidenți și mai puțin în față să scoată ochii, cum este triada întunecată. Aici avem partea aceasta de tot timpul intră în probleme, tot timpul sunt frustrați, tot timpul sunt nemulțumiți, sunt incapabili să fie fericiți și sunt complet deconectați de la sine, ceea ce conduce la o disonanță cognitivă în permanență. Dacă la triada întunecată centrul era grandiozitatea, la triada întunecată vulnerabilă centrul este instabilitatea emoțională. Este haosul acesta intern la care nu reușesc să producă ordine, nu reușesc să producă o coerență și o stabilitate. Avem, bineînțeles, sentimentul de sine fragil și o extrasensibilitate la respingere, suspiciozitate legată de respingere, neglijare și nedreptate. Avem mari probleme de relaționare și, bineînțeles, manipularea. Doar că este un alt tip de manipulare, este o manipulare impulsivă. Este o manipulare emoțională predominant, în contradicție cu cealaltă, care este o manipulare gândită, direcționată spre scop. Aici direcționarea este spre emoție, spre atașament, spre dependență, spre acest bounding, crearea relației de apartenență și de fuziune. Avem aici personalitățile care sunt în autopedepsire, autorespingere, autodenigrare, autodistructive, care se urăsc pe sine. Sunt caracterizate de tulburări de atenție, tulburări de memorie,
în mod special de foarte multă rușine și totuși vor să obțină totul, tot timpul. Este gândirea dihotomică în totul sau nimic, în alb și negru. Bineînțeles că avem și distorsiunile cognitive specifice narcisicului covert, vulnerabil și borderline-ului, dar și psihopatiei secundare. Ei nu sunt caracterizați de grandiozitate în mod special, ci caracterizați de lipsa empatiei și de această dorință de a fuziona și de a fi în dependență cu altcineva. Își doresc să domine, dar în același timp își doresc să fie și dominați, își doresc să fie în această fuziune în care ambii sunt la fel, trăiesc aceleași lucruri, pentru că este singurul lucru care le acordă liniște. Dacă suntem la fel, nu poți să-mi faci rău. Vedeți, spre deosebire de triada întunecată, unde scopul în sine este să facă rău, să fie direcționați către a înșela și a folosi, a exploata totul doar pentru un individ, aici este vorba despre această înșelătorie și această minciună ascunsă. Este vorba despre a fuziona emoțional ca să atingă siguranța emoțională. Aparțin, sunt iubit, sunt păstrat, sunt valorizat prin cine sunt. Este aceeași dorință, aceeași lipsă de empatie, aceeași dorință de dominare, același egoism, dar în polaritate vis-a-vis de modalitatea de manifestare. Ceilalți sunt extrem de manifesti scot ochii, aceștia sunt ascunși, sunt mincinoși, sunt manipulativi, înșelători. În același timp le lipsește machiavelismul și atunci nu sunt strategici, nu sunt organizați, sunt mai degrabă impulsivi, sunt caracterizați de aceste explozii emoționale care vin după o perioadă de aparentă liniște. Este liniște când domină, când primesc ceea ce vor, când fac fuziunea, când pot controla, pentru ca periodic să apară explozia emoțională care conferă impredictibilitate. Este o triadă care este caracterizată de foarte multă impredictibilitate, de foarte multă impulsivitate, lipsă de control, lipsă de altruism sau de empatie. Este mult pe a folosi, dar a folosi prin distorsiunea cognitivă de a beneficia amândoi. Este distorsiune cognitivă, este o fantezie pentru că nu beneficiază amândoi niciodată, doar trag, dar nu trag pentru același scop pentru care o face triada întunecată. Nu pot să spun că sunt mai puțin periculoși sau mai puțin devastatori decât cei din triada întunecată, pentru că din punctul meu de vedere, mai puțin contează dacă o manipulare este făcută direcționat pentru a înșela sau mai puțin conștient, dar tot pentru a înșela, pentru că efectul este același și rezultatul este același. Fie că nu-ți spune te iubesc și îți spune faci asta ca să meriți atenția mea sau îți spune te iubesc de te omor, rezultatul este cam același, distrugerea persoanei și atunci mai puțin contează scopul în sine. E adevărat că diferențiem scopul și caracteristicile ca să știm cum să ne protejăm, dar ca grad de periculozitate n-aș putea să spun că triada întunecată vulnerabilă este mai ușoară sau mai puțin periculoasă decât triada întunecată. Fie că te manipulează și la un moment dat te trezești că tot ce ai avut ți-a dispărut dintr-o dată și
ți-a tras preșul de sub picioare și te-ai trezit în aer, fie că te-a condus în mod direcționat pe un drum și n-ai avut habar de asta până la momentul la care și-a atins scopul, rezultatul este exact același și pericolul este la fel de mare. Pentru că la sfârșit te trezești tot în aer, la sfârșit tot îți dai seama că ai fost folosit. Poate că la un moment dat ai avea tendința să te mângâie ideea că n-a făcut-o intenționat sau pur și simplu nu poate să fie altfel, dar este foarte puțin mângâietor și nu ajută la vindecare, ci dimpotrivă, faptul că te uiți la un om care face o manipulare foarte subtilă și foarte devastatoare și îți spune că nu și-a dat seama că a făcut asta, este, din punctul meu de vedere, mai dureros decât unul care a știut exact ce face. Pentru că cel care a știut exact ce face o să-ți râdă în față și o să zic că ai fost fraieră, ai pus botul. Dar cel care n-a știut ce face o va ține în continuare pe a lui și va spune că tu ești răul de pe planetă și că nu o să înțelegi niciodată ce ai avut la picioare și ce ți s-a oferit și meriți toată pedeapsa. Celălalt care a făcut-o direcționat, în momentul în care își atinge scopul, renunță la tine, nu te pedepsește. Acesta care este ascuns, mincinos, vulnerabil și care se victimizează, te va pedepsi pentru că va crede cu determinare și cu sinceritate că tu ești vinovată și ești cauza tuturor relelor. Tocmai de aceea spun că nu cred că este un pericol mai mic la triada întunecată vulnerabilă, chiar dacă manifestările nu sunt atât de ofensive, atât de sfidătoare, de atât de proeminente cum sunt la triada întunecată clasică, ca să-i spun așa. Triada întunecată a fost evidențiată undeva prin 1987, când s-au adus aceste trei caracteristici împreună, iar triada întunecată vulnerabilă a fost declarată în 2010. Este un produs relativ nou, în ideea în care au conștientizat faptul că nu doar ofensivul este cel care produce rău, ci și partea aceasta de ascuns, de pervers, de pervertit, este la fel de dezastruoasă ca și cealaltă care este intenționată. Și nu este singura triadă la care au consimțit să o stabilească, ci mai este una despre care vom vorbi în ediția viitoare. Sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.